Salutare și bine ați revenit la povestea de seară! În această seară vreau să vă citesc o poveste nou-nouță, o poveste pe care am descoperit-o chiar azi în biblioteca noastră, o poveste care se numește Rosie și Buttercup și este foarte, foarte frumos ilustrată. O să vă arăt și voi ilustrațiile. Rosie era o fetiță care avea totul, miercurea mergea la dansuri, iar vinerea lua lecții de canto. Avea doi creieri pe nume Pic și Poc, o pungă plină cu pufuri de păpădie uscate și o mămică și un tătic pe care iubea mai mult decât orice pe lume. Adevărul este că Rosie se gândea uneori că avea absolut tot ce își putea dori. Iată pe Rosie și pe cei doi greierași ai săi, pe Pic și pe Poc. Apoi a sosit Buttercup. Când a apărut surioara ei mai mică, Rosie a fost încântată, a scris câteva cântecele despre Buttercup, câte unul pentru fiecare zi a săptămânii și le-a cântat seara la culcare. I s-a părut grozav când Buttercup a învățat să-și scoată singură șosețelele, trăgând de ele cât putea de tare. Jocul cu șosetele a devenit imediat preferatul lor. Dar Rosie, care cânta surioarei sale și jocul pe care l-au inventat să-și scoată șosetele. Și cu toate că lui Buttercup încă nu îi reușea un plie, Rosie dădea voie să participe la toate spectacolele de balet pe care le ținea în curtea casei. Da, iată-le pe cele două. Din păcate, atmosfera nu era mereu la fel de armonioasă între cele două surori. Uneori, când voia să stea un pic singură, Rosie o punea pe Buttercup în cortul pentru liniște. Sau când nu o vedea nimeni, Rosie lua lui Buttercup ultima bucățică de dovleac, ori bea ultima gură de lapte din cănuță. Iar când Buttercup se punea pe niște țipete demne de un spectacol de operă, Rosie își acoperea urechile și se întreba cu voce tare, tare de tot, mai ții minte ce liniște era înainte? Într-o dimineață, Rosie s-a trezit cam țâfnoasă. Ascultându-o pe Buttercup, care dormea și șuiera încetişor pe nas, o idee care până atunci fusese ca o scânteie micuță a izbucnit, parcă în flăcăr. Dintr-o dată, fetița și-a spus, dar eu nu vreau să am o surioară. Da? Ce făcea Rosie cu surioara ei, o punea în cortul de liniște. Și într-o dimineață s-a trezit și și-a dat seama că ea nu-și dorește de fapt să aibă o surioară. La început, Rosie a sperat că gândul acesta avea să dispară. Și poate că totul ar fi bine dacă Rosie n-ar fi surprins-o pe Buttercup în timp ce încerca să deschidă colivia în care stăteau Pic și Poc. Buttercup! A exclamat Rosie înșfăcând colivia. N-ai voie să pui mâna! Sunt greierii mei! Greierii mei, înțelegi? Ai mei! Ai mei! A răspuns Buttercup. Rosie a strâns din dinți. Nu! Ai mei! Ai mei! A rostit din nou Buttercup și a izbucnit în râs. Rosie a plecat posuflată. Mami, a spus ea, Buttercup mă enervează rău de tot. Însă mama lor era ocupată, așa că i-a răspuns simplu. Rosie, ce-ar fi să ieșiți amândouă afară să vă jucați? Dar Rosie se enervează foarte tare când Buttercup încearcă să-i scoată pe cei doi creieri din colivie. Încă furioasă la culme, Rosie a luat pe Buttercup și pe cei doi creieri și au ieșit cu toți în curte. A agățat colivia într-un copac și a trântit-o pe Buttercup în iarbă. A căzut pe gânduri câteva clipe, iar apoi a așezat-o pe Buttercup în cărucior și a pornit pe stradă. Da, i-a dat-o pe cei doi creieri, ia căruciorul și o plimbă pe Buttercup. La două case distanță, Rosie s-a oprit la ușa vecinului lor și a bătut cu putere poc, poc, poc. Oxford, vecinul care avea grijă de ea uneori când părinții ei nu erau acasă, i-a deschis imediat. Bună, Rosie, a spus Oxford. Salut, i-a răspuns ea, luând-o pe Buttercup din cărucior. Ți-am adus un cadou, poftim! Mi-o dai pe Buttercup? Da, și e gratis! Zice Rosie. Da, plimbând-o, ajunge până la casa lui Oxford și îi spune că i-o dă pe Buttercup pe surioara ei pe gratis. Oxford a ridicat din sprâncene. Părinții tăi știu despre ideea asta? Chiar, i-a răspuns Rosie. Am înțeles. Oxford a luat-o pe Buttercup din brațele lui Rosie. Micuța i-a oferit un zâmbet larg și frumos. Am înțeles, a repetat ea, întinzându-se să-l apuce de mustăți. Mulțumită că a găsit un cămin bun pentru Buttercup, Rosie s-a întors gata să pornească spre casă. Pa, Oxford!
Da, o lasă pe Buttercup cu vecinul lor, cu Oxford, și ea pleacă spre casă. Însă Buttercup a bătut din palme. Rosie! A strigat ea. Rosie! Întorcând privirea și văzându-o pe Buttercup, care se cuibărise comod la Oxford în brațe, Rosie a avut o senzație ciudată, de parcă o strângea ceva de piept. Și-a încrucișat brațele ca să năbușe sentimentul acela straniu. Făi cu mâna, Buttercup, a îndemnat-o Oxford. Oxford? Da, Rosie. Îi place mult să-i cânți și mâncarea ei preferată e dovleacul și... Nu-ți face grijă, liniștit Oxford, ne vom înțelege de minune, iar tu poți să vii oricând în vizită. În timp ce se îndrepta spre casă, Rosie se simțea straniu de ușoară, ca și cum și-ar fi uitat ghiozdanul în autobuz. Da, o lasă pe surioara ei cu Oxford și ea pleacă spre casă, simțindu-se foarte, foarte ușoară. Dar asta mi-am dorit, și-a spus ea. Am vrut ca lucrurile să fie din nou ca înainte, doar mami, tati și cu mine. Rosie a început să țopăie pe trotuar. Țopăitul o făcea întotdeauna să se simtă mai bine. Până a ajuns acasă, îndoielile s-au risipit și în locul lor a rămas un singur gând. Cât de mare, de comodă și de goală avea să fie casa fără Buttercup. Fără plânsete, fără șșșș, fără să mai trebuiască să împărțim totul. I-a dat Pipic și Poc jos din copacul în care le agățase Colivia și le-a suflat bezele. Gata, acum sunteți în siguranță, le-a spus ea și a fugit la ea în cameră. Acolo Rosie a scos de sub pat o pungă plină cu pufuri de păpădie uscate, a băgat unul în gură și s-a tolănit, savurând clipa aceea de liniște și bucurându-se că totul era din nou doar al ei. Da, în sfârșit e acasă, singură, doar ea, fără plânsete, fără șșșș. În curând însă liniștea a devenit plictisitoare, așa că Rosie a încercat să învețe pe Pic și pe Poc să sară prin cercuri. Apoi a pregătit un număr de teatru de revistă pentru șoricei pe care visa să-l joace chiar ea pe o scenă într-o bună zi. Însă în cele din urmă și lucrurile acestea și-au pierdut farmecul. Căutând altceva de făcut, Rosie s-a uitat prin cameră. Camera mea și-a reamintit ea și a descoperit surprinsă de cât de multe lucruri ale lui Buttercup era înconjurată. Simțind mirosul de pudră de tal care zăbovia în aer, văzând jucăriile aruncate prin cameră ca niște ghinde căzute din copaci și micile șosete colorate pe care le scotea mereu Buttercup, aruncate pe comodă, Rosie a avut o revelație uluitoare. Dar rămânând acasă, a început să se plictisească și să-și găsească diferite activități, fără surioara ei. Ui, era dor de surioara ei. S-a uitat la o poză de familie. Iată-i pe toți. Rosie așezată pe genunchii tatălui lor. Buttercup în brațele mamei. Rosie și-a acoperit un ochi cu mâna, încercând să nu se uite la partea din fotografie în care era Buttercup. Dar nu a reușit. Dar se uită la o fotografie cu familia ei, în care desigur era și Buttercup. A lăsat fotografia din mână, simțea din nou senzația aceea ciudată, de strângere de inimă. S-a uitat la Pic și Poc și a oftat. Îmi pare rău, băieți. Da, a rămas doar cu creierii ei. Și să vedem ce facem. Un pic mai târziu, Rosie se afla din nou la ușa lui Oxford, ciocănind de zor. Bună, Rosie, a întâmpinat Oxford, frumoasă față de pernă. Am venit să-ți propun un târg. Să-ți dau ceva la schimb pentru Buttercup. A, da? Rosie a păcat mâna în fața de pernă. Uite, a spus ea, scoțând punga cu pufuri de păpădie uscate. Am mâncat doar 5. Adevărul este că îmi plac pufurile de păpădie și mai am ceva. A continuat Rosie. A ridicat Colivia în care se aflau greierii și țâritul lor a umplut aerul. Buttercup a scos câteva gânguri vesele ca răspuns. Pic și Poc, a întrebat Oxford. E un schimb corect, nu? Ba bine că nu. Toate astea pentru o soră. Rosie a încuvințat din cap. Da, vine la ușa lui Oxford și îi spune că îi dă ceva la schimb pentru sora ei, inclusiv pe cei doi greierași. Oxford a cântărit în mână pufurile de păpădie, a măsurat din privire greierii. Nu știu ce să zic, ne-am simțit tare bine împreună. Inima lui Rosie a început să bată ciudat, parcă era o broscuță speriată. Dacă pufurile de păpădie și greierii nu erau suficienți, altceva nu mai adusese. Cu pumnii strânși și cu răsuflarea tăiată, a așteptat. Uite cum facem, Rosie, a rostit Oxford în cele din urmă. Sunt alergic la greieri, așa că îi poți păstra tu pe Pic și Poc.
Dar târgul e târg, așa că eu am să țin pufurile și tu o poți lua pe Buttercup. De acord? Rosie a zâmbit larg. De acord! Dar Oxford îi spune că poate să-i păstreze pe cei doi creierași pentru că el oricum e alergic la creier. Odată ce s-au întors la el în cor de Rosie, a început instructajul. Fii atentă, Buttercup! A rostit ea arătând către Pic. Acesta este al meu, da? Al meu! Al meu! Apoi a făcut semn spre Poc. Pe acesta ți-l dau ție. Bine? Acela e al tău. Al tău, a îngânat-o Buttercup. Nu, al tău! Al tău! Buttercup a început să râdă și s-a răstogolit prin iarba călduță, scăldată în razele soarelui. Ești o fetiță tare ciudată, Buttercup, a spus Rosie clătinând din cap. Dar a început și ea să râdă. Și apoi, cu mare pompă și eleganță, Rosie a prezentat în premieră mondială spectacolul ei cu creier, care avea să devină, fără îndoială, faimos pe plan internațional, spre încântarea surioarei ei. Dar au rămas cele două împreună să asiste la spectacolul prezentat de Rosie. Sfârșit! Sper că v-a plăcut povestea mea din această seară, iar eu vă aștept curând la o nouă poveste sau o seară minunată! Vă pup! Pa, pa!